Hei, salut, sunt Francis, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vă voi arăta cum să faceți o salată. În primul rând vă trebuie salată, bine, eu am rucola, că îmi place rucola. Un borcan, un borcan aveți nevoie, dacă vreți să vă faceți foarte faină, cum o fac eu. Asta, maioneză, așa, ton, sare, bun, ulei, foarte bine, în fine, și oțet. Și m-am adăugat încă o rucola mai diferită, ceva gen ca o frunză. Frunză, nu? Asta e frunză și asta e rucola. Și ăștia două să le pun într-un borcan, mai trebuie spălate, cu ceva gen. Așa, punem pe rucola, desigur. Haide, pun pe toate, na? Cred că o să mă omoare mama. Ce pe tine. Mă spune tot. Bun, și acum aruncăm aceste cutii. Vedeți? Uitați, este rucola. Bun, am spălat salata. Bine, o să fie salata. Și puneți orice. E, da, și mai aveți timpul de roșii sherry. Puteți să aveți roșii normale. Asta așa. Nu pot să desfac asta că e rece. Faptul că da, așa. Iese ulei. Haide, voi bun. O chestie nu spune aici. Bun. Și puneți tot. Este, oh my god, ceva gen așa. Bun. Aoleu. Ce rece ui. Cum mă puneți? De asta maioneză mă puneți o furculiță, dată, și încă una jumătate, ceva din așa. Bun. Ăsta, aici o să fie cam dur, nu aici. Uleiul imediat. Aici. Puneți, nu știu, vă vedeți voi cât puneți, cât dureți aici. Bun. Turnăm. Bun. Hop. Mamă. Și acum va veni oțetul, care eu cred că o să-l pun pe tot. Îmi scapă. Așa. Bă. Parcă zice că e piterechin. Da, că aproape l-am pus pe tot. Prea mult. Și acum ultimul retuș. Sare. Puneți cât vreți, eu pun acolo. Sau prea mult. Bun. A, da, încă și roșiile. Bun. Am curățat de pe masă. Pun asta așa. Și acum tai roșiile. Hai. Bun. Le puneți pe unde vreți. Și au.
Sper să apăsați butonul de like pentru chinuiala mea. Mă tai și... Bun. Bun. Acum îl băgăm la spălătorie. Hai, tare! Ia amestecatul. Hai să mâncăm așa. Ar fi ceva. Tare. Mare, gata. Amestecăm random. Nu știu. Bă. Nu picați voi așa. Bun. Am făcut-o, m-am răscurat. Și salata deocamdată e gata. O punem aici. Și acum mai trebuie doar să curățăm asta. Și aceasta este salata. Minuția noastră ce a apărut pe România deocamdată. Da. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like pentru a susține videoclipurile de vloguri. Dacă mai vreți să mai faceți like, să vă abonați. Sper că v-a plăcut episodul ăsta foarte frumos și foarte mirabolant. Noi ne vedem data viitoare. Baftă lume, pa! Niu.